Eu tot militez pentru nerenunțarea la visuri. Mă entuziasmează nonșalanța și firescul cu care voi, cei care sunteți cam cu 15-20 de ani mai tineri decât noi, vă mișcați în lumea asta a combinației dintre online și offline. Pentru noi textul era esențial. Nu poți să te mai desprinzi decât cu greu de schema scriu textul și după aia mă gândesc dacă am și imagine la el. Pe rolul nostru al celor care deja avem 15-20 de ani în presa românească ar fi acum să vă ținem spatele mai degrabă decât să vă învățăm, să vă asigurăm libertate totală să spuneți voi adevărul. În momentul în care șeful unei echipe jurnalistice zice da scopurilor patronului și nu scopurilor pentru care el și-a ales această meserie, în momentul ăla toată echipa de sub el va fi influențată de acest compromis. În business-ul românesc se alege tipul de lider dispus să se plieze. Nu se alege rebelul cu sclipire. Facem așa, dacă mă vrei pe mine. Facem jurnalism.